Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. A trecut foarte mult timp de când am mai postat ceva și astăzi ne vom juca din nou joculețul The Beginning of Fazbear Egg se numește acum. Înainte se numea The Curse of Fazbear Entertainment, acum se numește The Beginning of Fazbear Egg. Așa și este un update de Paște și Paște fericit, Hristos a înviat, vreau adevărat a înviat în comentarii. Este data de 20 de aprilie. Și da, ok, hai să începem. Mi-am schimbat și eu caracterul. Ok, n-am niciun badge pentru că da, Easter Bunny. Asta este nou Easter Bunny, Freddy Fazbear, cred că a apărut de Crăciun. Chocolate Bunny, Easter Bunny, pe ăsta l-am pe Chocolate Bunny și pe Easter Bunny l-am în alt joc. FNAF Special Delivery se numește. Easter Bunny. Shamrock Freddy și Shadow Tăcica. Și mai avem aici zombie. Astea sunt cele vechi. Da. Ok. Haideți să începem. Nu o să iau niciun animatronic și o să merg direct aici. What? E un câine acolo. Ok. Dacă îl vedeți pe Tudor, dacă îl auziți de fapt pe Tudor, imediat. Așa. Foarte bine. Avem acolo un semn al exclamării. Hi there, child. My name is Benny. Benny the Bunny. Vine din alt univers. Eggverse. Deci, el de fiecare Paște e cel mai bun la de-astea. Ok, așa mai vii de acasă. O să-i dăm sure. Excellent. Ok, și noi trebuie să găsim 5 ouă. Deja am găsit primul. 1 din 5. Avem acolo un badge. Abar n-am ce badge a fost. Doar că noi trebuie doar să găsim acele ouă. Ok, dacă l-auziți pe Tudor, v-am zis și el îl filmează. Mai avem acolo un ou. 2 din 5. Văd acolo o lumină strălucitoare. Da, aceea este pizzeria. Da, dar s-a schimbat extrem de mult harta față de cum era înainte cu Dreadbear. Dreadbear pe calculator o să jucăm de Halloween, pentru că jocul ăla e special de Halloween. Da. Ok, deci v-am zis, dacă vă deranjează Tudor. Ok, deci acolo trebuie să fie un nou. Deci în aia 100% este un nou și văd acolo unul. Da, și ultimul e în pădurice asta sau ce-o fi. Ok, 4, 5. Și acum probabil o să ne uităm așa. Oh, ce e asta? Shadow Tăcica. Badge. Ok, se pare că nu e... Am crezut că am văzut un nou. Cred că ăla... Nu știu de fapt. Uite-l! Ultimul nou se află acolo. O să ne întoarcem la Benny. Oh my god, ăsta e un joc special de Paște și Paștele rămâne o sărbătoarea mea favorită după Revelion. Adică îmi place extrem de mult atmosfera. Anul ăsta n-a mai fost așa din cauza pandemiei. Oh, that was fast. Well, thank you for returning my eggs. Ok. Deci unde s-a dus? Ne-a activat aici o chestie. A zis să... Că nu mai știu ce a zis. Easterland. Deci a zis că a fost foarte rapid și după aia n-am mai fost atenția. Asta n-a fost de Crăciun. Am crezut că este de Crăciun.
Freddy Fazbear, mamă ce m-am chinuit să-l bat. Pe FNAF Art. Stai puțin. M-am unecat. I'm still... Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ok, gata. Am făcut. Mi-am luat căștile. Sure. Deci 8 se pot găsi natural și alte 2 sunt, deci de la oamenii din acest oraș. Sau poate fi numit chiar sat. Ok. Haideți la vânătoarea de ouă. Acum 10 trebuie să găsim. Dar astea nu sunt. Acolo e... Nu cred că este acolo. Acolo... Oh, uite unul. Încă unul. Am o iapa. What? Ce i-a pus ăsta pe cap? Ok, nu cred că ar trebui să mergem acolo. Trei din 10. Mai văd încă unul acolo. What? Ce se întâmplă? Oh, Pac-Man and Zombie Pack-Egg? What? Și ce e asta? Parcurs. Da, pe asta o să-l facem mai târziu. Cred că acolo, da, acolo o să ne-l dea pe acel Shamrock Freddy pe care l-am în afară. Nu cred, a pus statuile din insula Paștelui. Oh my god, astea sunt niște statui de pe insula Paștelui și nu credeam că o să le pună. My god. Știu că insula Paștelui nu are legătură cu Paștele. Deci... Stai puțin să mai uităm pe aici. Ne dă un badge? Da, e un scut și o sabie acolo. Habar n-am. Mama, ce-o fi? Nu știu, ea par roz. De ce nu putea să fie albastră? Oh my god. Astea oare sunt casele din The Curse of Fazbear Entertainment? Mai știți? Într-un episod foarte vechi. Oh my god, sigur e cineva, e ceva aici. E un ou. Mama, am 6 ouă, doar 2 ouă se mai pot găsi natural. Și când le voi găsi, voi încheia episodul. Pentru că... Are Chocolate Bunny. Ok, da, cam, cred că toate chestiile au legătură cu Paștele și din joc. What? E un porc gigantic. Da, oh, uite unul. Și ne mai trebuie încă unul și vom încheia aici episodul. Da. 7 din 10 și încă unul. Uite-l. L-am și văzut. Este chiar aici. Ok, băieți. Și vom încheia aici episodul. Sper că v-a plăcut. În episodul următor vom lua toate cele 10 ouă. Și vom lua și celelalte badge-uri, cum ar fi Shamrock Freddy, Freddy Fazbear și Easter Bunny și Chocolate. Pa, pa!